Ok, salutare, lumea și bine regăsit la un nou episod. Vreau să vă arăt inventarul meu. Deci, va fi postat primul episod în care am câștigat câteva cuțitașe și acum ce am mai câștigat din nou. Am și pierdut și am și câștigat. Deci, am câștigat Huntsman-ul, Falcon ăsta, iar un Falcon, Bowie, un Butterfly, un ultraviolet, un Huntsman, avem și un AK, aici, Fip Knife Doppler, un Caramid, un glocul ăsta îl mai aveam și ăsta. Bă, deci cred că tot ce am eu în inventar, cred că costă vreo 5.000. Și cel mai ieftin ăsta care l-am eu în inventar este, stai să vedem. Să vedem jos. Nu știu că am o grămadă de iteme. Și știi ce vreau să fac? Adu trade up. Fai de capul meu cât te am. Trade up. Și ce aia mai trebuie unul. Și crate. Wow! Cât de tare! Nici nu mă așteptam la asta. Și cred că o să bag astea scumpe. Da, bagă tot ce e mai scump. Că dacă bag scump, îmi dă și el scump. Normal. Great. Eu am băgat... Oh my fucking god. Oh my fucking god. Oh my... Aha. Ăla-i tată. Și mai faci. Că nu s-au terminat itemele. Facem decât avem. Le facem pe toate roșii și... Wow! Cât de tare! Cred că ăsta... Da, ăsta e ultimul. Bă, și înainte aveam... Ce mă nervează, că înainte aveam o grămadă de bani. Adică bani. Aveam o grămadă de cuțite. Și mă bag eu cu 2000. Vine unul cu dragonul. Ce să mai... Hai, capul meu. Nu mai avut ce să fac, vă dați și voi seama, puii mei. Și m-a bătut, că n-am avut ce să fac, eu doar 2000 și el cu 7500. Puii mei. Îi dăm imediat skip. Și am pus niște contracte în episodul ăsta, e ok. Adică... Și vreau să fac niște contracte. Nu, scurt. Poate mai fac unul cu de-astea, stai, nu. De-astea. Păi da, am luat de-astea, le dau remove. Că am prea multe. Bă, și intrați mă și pe canalul de gaming, că degeaba stai și vă uitați numai aici, dacă ăla stă așa și, bă, bune, că nu glumesc, nu glumesc. Și aproape avem și 50 de subscriberi. Mi-a făcut și Maxi o pro. Oh, avem perfect, ca să mai facem unul. Și aici sunt alea mai scumpe. Și crate. Not bad, dar dacă era...
trebuie să schimbăm aici ca să ne le facă, să ne facă după preț. Da, să se adapteze. Vezi? Cum să face banul. Hai, facem doar unul jackpot. În episodul ăsta. Doar unul. Nu mă las. Oulu. Bă, dar să... Deci știți câte cuțite bagă nebunii ăștia? Fă de capul. E nebunie totală. E nebun. Nu mă baz pentru că am eu 1000. Nu mai așteptam să bage 1 sau 2. Preferabil 2. Da, 2. Hai, mai bagă-te unul cu 5 sau cu... Preferabil 5. Dar să nu fie toate 5 cuțite. Eu aproape am toate 5 cuțite. Nu pot să cred că nu m-am băgat. Join. Cum s-a băgat, mă, prostul ăsta? Păi, dar tot vreau să văd cine câștigă. Poate câștigă... Cum îl cheamă? Stai. Da. Stai să vedem. Poate câștigă ăsta cu da. Da, n-are cum. Intră la următorul, nu-i problemă. Change deposit. Pam. Și pam. Și așteptam să intre ei. Și după aia... Mamă, deja pare eu că... Bă. Ce n-ai, mă, le dă cuțite gratis? O lună. Uite. Hai că ăsta n-a intrat cu cuțit. Eu am 1000. Pregătiți să intru. Ia uite, fă de capul meu. Dar dacă crește miza prea mult, nu cred că mă bag. E ok. Cât sunt, preferabil 2. Cu 5. Hai, încă unul. Hai. Ține aici. Cum ținea ăla, da. Cred că aici, așa ținea degetul deasupra la... Deci de la 1013 să mai intre unul. Și acum intru eu cu... Pa! Iară n-am intrat! What the fuck? Man, ce naiba? Vă promit că acum intru, gata. Pe bune intru acum. Ce pui mei, mă? We begin again. Mamă, ce prostie. Ce vrei, mă, du-te de aici? Ce naiba, mă? Mă lași în pace. 5. Și acum jackpot. Ia, uite. Hai de capul meu. Să dea naiba dacă există... Eu am citit pateu. Dar naiba dacă există unul fără... Într-un jackpot să nu fie un cuțit. Și nu neapărat al meu. Alo alții. Deci trebuie să fie un cuțit neapărat. Ăsta chiar că n-are iteme. Care a intrat cu 96 de euro. Adică îți bagi cuțitul și un fama să-mi pui mei. Măcar bagă, frate, toate cuțitele, cum mă bagă ca un disperat. Intru eu. Am intrat. Hai. Nu asta vreau.
Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne izbăvește. Să-mi aminti să nu mai bag iteme. Bă, ce naiba, mă? We begin again with a fresh. Îi dă măta. Cum pierd eu cuțite. Hai, pa!